Spuneți-mi sincer, credeți că este o nenorocire faptul că trăiți în România? Eu sunt foarte mulțumită că sunt alături de fiica mea și de nepoata care muncește foarte mult. Este la școala de muzică George Enescu. Este în clasa 5-a. Și Credeți că este nedrept ce se întâmplă din punct de vedere economic în România? da, cred că este. Pentru că eu am o pensie de 1.680.000, cu care nu pot să fac față absolut sub nicio formă, fiindcă sunt și bolnavă de cancer. Și medicamentele știți că costă foarte mult. Și cu 1.680.000 nu poți să faci. Haideți să vorbim despre lucruri care vă plac și vă place să vorbiți despre ele. Cea mai mare bucurie pentru dumneavoastră este Alice. Da, este Alice. Este. Pentru că este foarte, foarte muncitoare și cred eu că este și dotată. Așa spun profesorii. De la 5 ani cântă la vioară și vă spun sincer, am vrut ca să nu mai lăsăm la școala de muzică, că este cam costisitoare pentru noi, chiar foarte costisitoare. Dar a început să plângă și mi-a zis: mamaie, nu vreau la altă școală decât la școala asta. Iubesc vioara, fără vioară nu pot să trăiesc. Acest lanț al cauzalității care se creează nu se referă întru totul la o întrajutorare materială, de ordin material. În niciun caz. Nu încurajăm în niciun caz o întrajutorare de ordin material. Cei care sunt ajutați material de către asociație până acum nu au ajuns la un anumit stadiu care să le permite să ajute material la rândul lor. Și atunci ajutorul se realizează după puteri. Plata sau contraplata pe care o fac în funcție de ce au mai bun și ce pot dărui altora. Care sunt performanțele Asociației Copiii Ro? Ce ați reușit până la ora actuală să aduceți pe piață, iată, un termen care îmi displace profund, ce ați reușit, practic, să scoateți din copii care au fost lăsați la voia întâmplării, iar dumneavoastră ați reușit să faceți oameni din ei? Asociația Copiii Ro există pe piața ONG-urilor din România de la începutul anului 2005. Referindu-mă la fetele care au locuit în Casa Cristina, pot să vă spun că 90% din cele care au plecat după Casa Cristina sunt capabile să trăiască pe picioarele lor, să aibă un loc de muncă pe care să și-l păstreze, să plătească o gazdă pentru a avea un loc în care să stea. Prin intervenția noastră în cadrul fondului de formare am ajutat copii și tineri să termine o formă de școlarizare. Astea sunt rezultatele noastre. Copii care în alte condiții poate ar fi abandonat școala după 8 clase sau după 10 clase, au terminat liceul și au intrat la facultate. Copii care nu aveau posibilitatea de a urma studii superioare, au terminat studiile superioare și au rămas voluntari în cadrul asociației pentru a face la rândul lor mai multe pentru cei cu aceleași nevoi. Ce înseamnă muzica pentru tine? Pentru mine este muzica multă, foarte multă muncă și faptul că îmi doresc să fiu o mare violonistă, cred că mă face să ajung să muncesc din ce în ce mai mult.
Ce vârstă ai tu acum? 10 ani? 11. Aproape 11 ani. Păi, împlinesc peste o săptămână. Mult înainte, la mulți ani. Mulțumesc. Și în acești 11 ani am văzut că ai reușit să strângi foarte multe diplome. Ai participat la foarte multe Concursuri internaționale, naționale și la foarte, foarte, foarte multe recitaluri. De la ce vârstă cânti? De la 5 ani și jumătate. Care sunt primele tale amintiri legate de vioară? Cum ai ajuns să îndrăgești acest instrument? Păi, din prima oară când am văzut vioara, mi-am zis, vreau să devin o mare violonistă. Asta la ce vârstă se întâmplă? Când am descoperit prima oară vioara. La 5 ani și jumătate. 5 ani, 5 ani și jumătate. Da. Iată, în 6 ani de zile, în 5 ani și jumătate, Da. ai reușit să ajungi la o performanță, să faci performanță. Dar înțeleg că a avea această pasiune este și costisitor, nu? Ce înseamnă să deții o vioară, sau mai bine zis, să întreții o vioară? Foarte greu de întreținut. Este într-adevăr adevărat, pentru că corzile se rup odată la 2-3 luni și o coardă costă cam 300.000. Și un set, nu mai zic că costă 1.800.000. Și apoi trebuie un lac special pentru vioară. După ce este bine spălată, să dau cu lacul. Trebuie să faci sacrificii ca Da. să-ți urmezi pasiunea? Pasiune. Da, nu numai eu, chiar și părinții mei. Mama lucrează și sâmbătă ca să poată să îmi plătească meditațiile. Și problemele tot sunt cu banii, nu? Din păcate, este adevărat. Spune-mi, în acest context, ce înseamnă pentru tine sprijinul pe care ți-l oferă Asociația Copiii Ro? În primul rând, mă ajută foarte mult pe cât moral și material. Am cântat de vreo 2 ori la Casa Copiii Ro și l-am întâlnit pe domnul Ștefan. Se poate vorbi de un schimb reciproc, dânsii te ajută și tu la rândul lor le întorci, nu? Favoarea. Favoarea. Da. Dar ție îți face plăcere, Îmi face foarte, cât și pe scenă și în orice moment când pe vioară. Mi-ai zis că ai vrea să ajungi o mare violonistă. Da. Cum vezi tu următorii 10 ani, să zicem, din viața ta sau următorii 20 de ani din viața ta? Păi, aș vrea mai întâi să termin liceul George Enescu, apoi să fac o facultate și aș vrea să ajung solistă în orchestra de la Moscova, dacă se poate. Acesta este visul meu de când eram foarte, foarte mică, de 5 ani. E foarte interesant că un copil de 11 ani din România își dorește să ajungă în Moscova sau în străinătate